Bună dimineața, prieteni! Bună dimineața! Începe aventura adevărată. Sunt aici la Cluj-Napoca, la aeroportul internațional Avram Iancu și niciodată nu întârziu de nicăieri, dar acum un pic am făcut calculul destul de prost, așa că nu spun că sunt în întârziere, dar am venit în ultimul moment la aeroport, așa că mă grăbesc, repede mă duc să fac check-in-ul. Am un bagaj de cală și am mai cumpărat un bagaj de priority, să duc și ăsta la cală. Aici am cizmele moto, fiindcă acum am preluat de la Motomus. Așa că, prieteni, mă duc în aeroport și ne vedem aici, plecări interne. Plecări externe trebuie. Plecări interne și aici, ok. Am urcat, am făcut check-in-ul. Totul sub control. Am trecut de security. Deci termosul meu Adventure România e compatibil. Am la mine. Hai să caut avionul. E 10 și 18 minute și eu zbor la 12 și 30. Am întârziat. E o coincidență, am primit e-mail că la 9 trebuie să fiu la aeroport, dar de fapt de la 10, nu știu de ce a trimis vizerul așa. Totul e sub control. Cum am avut bilet priority, că am avut încă un bagaj de mână, așa că ar trebui să stau la rând. Dar priority m-a costat 120 de lei. Altfel nu puteam să aduc cizmele moto. Că bagajul să pun în avion era mult mai scump, așa că am ieșit mai bine. Ok, ne vedem de pe avion. Pe aventura, pe drumuri pline de aventuri, cu voi alături trăiesc și visez. Mulțumesc, hai să continuăm. De la munți la mare, prin soare și vânt, am străbătut lumea, am trăit fiecare moment. Pe 2 roți sau 4, din nou pornesc. Hai și tu cu mine pe bancheta din spate. Hai că urcăm în avion. Prieteni, ne vedem în Barcelona. Urc în avion și ne vedem peste 3 ore și 10 minute în Barcelona. Rocket Roll Baby, începe aventura. 6 ani de poveste, pe drumuri pline de aventuri, cu voi alături trăiesc și visez. Mulțumesc, hai să continuăm. Fiecare like și comentariu mă fac mereu să merg mai departe, fără niciun gând de rău. Împărtășim momente, bucurii și lacrimi, împreună, prieteni, visăm și trăim. 6 ani de poveste, pe drumuri pline de aventuri, cu voi alături trăiesc și visez. Mulțumesc, hai să continuăm. Vă mulțumesc, fără voi n-aș fi aici. Împreună scriem povestea, noi am fost, suntem și mereu vom fi. Hei, am aterizat în Barcelona. Acum trebuie să văd pe unde ies și să caut ceva să merg în centru. Let's go! Mi s-au înfundat urechile, așa că aceea nu au nimic. Am găsit mașina, Toyota Corolla, șoferul se cheamă Malik. Asta e numărul de matriculare, 7 minute. Uber. Bine ați venit în Barcelona, prieteni. La aeroport.
Cum am spus, am chemat un Uber, 17 euro. Aici am întrebat de la taximetriști, au zis că 45 de euro. Așa că să rămână. Am mers cu Uber cu 17. Nu. 6 minute, spune. Bine, se apropie Malik. Hai să vedem. N-a avut întârziere vizer, foarte rar. Nimic, a venit 10 minute mai repede. Sunt și în Uber. Suntem în Barcelona. Totul sub control. Nu e așa de mare traficul. Mă îndrept spre hotel. Sunt la hotel. Hotel Constanța. Am întrebat dacă de la vecința mea dacă are ceva legătură cu România, nu. Așa mi-a zis. Nu știu pe limba română. Haideți să vedem camera. M-a pus să fac vlogul ăsta aici, în patul ăsta, de 4 ori. Am apăsat camera, a bătut cineva la ușă. O încurcat camera, zic, nu e nicio problemă, du-te mai încolo. Etajul încurcat. După ce m-am apucat să fac vlogul, a sunat telefonul. Era un apel destul de important. No, acum, a treia sau a patra oară, încerc să spun ce vreau. Urechile mi s-au înfundat la aterizare. Nu știu voi cum sunteți cu tema asta, să-mi scrieți în comentarii. Numai la mine se înfundă. Încă nu aud așa de bine. Sper că o să înțelegeți ce vreau să zic. Acolo am rămas în taxi, în Uber. Da, la urmă am venit foarte bine cu Uber, cu șoferul Malik, am mai povestit, super de treabă. Cum am spus, ați văzut și voi prin aplicație, era 17 euro, i-am mai dat 1 euro sau 2 ciubuc și mi-a arătat 20. Acum am primit factura de la Uber, că mi-a luat de pe card și am plătit dar 15, că a zis că 5 euro e bonus. Nu știu de ce, probabil că prima dată merg în Barcelona cu Uber, deci la urmă am scăpat cu 5 euro. Sunt la hotelul Constanța, haideți să vă arăt și camera. Da, bine ați auzit. Hotel Constanța. Cum e orașul la noi, la Marea Neagră. Aici e Attila. Este o cameră micuță, dar cochetă, curată. Am plătit 89 de euro, dar sunt în centru. E puțin, e mult, decideți voi. Eu zic că nu e mult, fiindcă celelalte hoteluri erau mult mai scumpe. Așa că 89 de euro. Nu am mic dejun sau n-am luat cu mic dejun, că era încă vreo 17 euro. Am zis că e prea mult, așa că o să mănânc undeva mâine dimineață când ridic motocicleta, mă opresc și o să mănânc undeva un croissant, ceva. Dar chiar în centru este hotelul, deci chiar în centru. De aceea și mă bucur. Acum am vorbit cu Robert, cu prietenul meu, cu un urmăritor, dar deja prieten, că ne-am întâlnit și la București la Motomus Day. La 6 vine și o să mergem în oraș, să vă arăt și orașul, o să mergem și la masă, dar veniți cu mine, că camerele vor fi cu mine. La aeroport am fost prima dată în Barcelona, când am coborât, da, te descurci foarte ușor, mai ales acum cu Schengen, ca și cum cobor de pe autobuz. Așa că aveam opțiuni, 7 euro mi se pare era trenul sau 10 autobuzul până în centru. Da, așa cu 15, chiar dacă am plătit cu 5 euro mai mult, am venit mult mai rapid cu Uber-ul, am timp să fac baie până ce ne vine Robert, așa că e mai ok așa. Prieten, deci, da, eu mă bucur că am trimis motocicleta la Germax, chiar mă bucur, fiindcă eu vreau să mă focusez, după primul vlog ați scris foarte mulți că de ce n-am venit pe Roți, Italia, Monaco. În Europa de Est încă nu este așa cald, Italia am văzut de multe ori, așa că pierdeam 4 zile pe drum, e mai bine așa. Vreau să explorez Spania, Portugalia, e mult mai bine așa. Acum 4 ore încă eram la Cluj, uite, deja sunt aici. Mâine dimineață tot chem un Uber, 13 euro mi-a arătat aplicația până la Lăvătă Moto, care deja este sub brandul Lagermax, de acolo să ridic motocicleta, super fain, este o doamnă patronă acolo sau directoare care m-a sunat,
Am spus că nu știu spaniolă, știa foarte bine engleză, dar pe surprinderea mea, de fapt îmi spunea cei de la Lagermax că lucrează 2 români acolo și am vorbit cu un domn super de treabă din România și mâine de la ei ridic motocicleta, deci știe și română, e un ajutor pentru mine. Dar ce va fi mâine, în vlogul de mâine. Acum mă duc să fac un duș, dau câteva telefoane și ne vedem imediat jos și explorăm Barcelona. Dacă dorești să achiziționezi echipamente și accesori moto, îți recomand motomus.ro. Aplicând codul de reducere NEO, vei beneficia automat de 5% reducere. Salutare, prieten! Uite, Salutare! cu Robert! Haideți să vă arăt un pic unde suntem acum, în centru? Da, ăsta este Gran Via, este unul dintre cele mai importante și mai mari bulevarde din Barcelona. Hai să vin aici să arăt. Cel mai mare, important bulevard? Este, cred că, cel mai lung, are vreo 15 km. Începe de la intrarea dinspre aeroport, se termină în partea. Dacă pe aici am venit cu Uber-ul. Da. Era și aglomerat când am venit noi, Da. după 3. Asta a fost făcută pietonal, zice Robert. Da. E un proiect în care, aici în centru, foarte multe străzi vor deveni pietonale. Am înțeles. Și asta a fost terminată, arată foarte bine. Și mă întreba Robert unde vreau să merg, în centru turistic, unde merg toți turiștii, sau mergem într-un cartier mai autentic. Zic, cartier autentic, că eu sunt aventurier. Centru istoric arată toți vloggerii și Discovery. Deci mergem acum mai la... Da, către Grecia. Ok. Știți că ce nu mă mărește pe mine, și în Finlanda, când am mers în Helsinki, am mers prin cartiere să văd cum stă lumea, Da, nu prin am centru, știi? Scutere peste tot, motociclete peste tot și nu este cald, 15 grade, deci nu este exagerat. Când am aterizat erau 20. Era și soare. Ceea ce îmi place în Barcelona, și a și spus Robert că se descurajează să mergi cu mașina, să mergi cu scuterul. Uitați, în mijlocul drumului sunt parcări pentru scutere. Și e acolo peste tot, deci parcare la mașini nu prea vezi, deci nu prea poți să parchezi. Mașinile, ca să parchezi, ai parcările alea cu verde sau cu albastru și aici în centru poate să coste 5 euro ora. Ok. Da? Toate parcările astea albe pentru scutere sunt gratis. Deci dacă vii cu scutere, ăsta îmi place. Și cu motorul poți să topești, nu numai cu scuterul. Și așa e și în Spania, mai multe orașe. Peste tot în Deci dacă mă duc cu motorul, super! Asta e țara mea. Parcarea peste tot pe unde vezi astea albe, parcare gratuită. Asta e țara mea, dar serios, uite, toate intersecțiile sunt parcări cu scutere. Și dacă văd că parchez pe Ai voie trotuar, și pe trotuar, dar trebuie să lași 3 metri distanță. am înțeles, ca să se descurce pietonul, da. Uite și aici o motocicletă RT foarte mare, parcată. Până acum, nota 10. Deci, cum vedeți, parcări la mașini puține, dar tot așa trasate pentru scuteri și motociclete. Ceea ce e fain și evident Probabil că sunt de 10 ori mai multe locuri de parcare pentru scutere decât pentru mașini. Și mi-a zis că aici legea îți permite să te bagi în față la semafor, la stop, oriunde poți să te bagi cu scuterul în față. No. Like. Îmi plac foarte mult clădirile. Ce știi noi, Bobe, despre clădirile astea? Arhitectura îmi place foarte mult. Deci tot cartierul ăsta se numește Eixample. A fost proiectat pe la începutul lui 1900 de un arhitect urbanist Aldefons Cerdà. Așa? Ce e foarte interesant, dacă te uiți și pe o hartă, o să vezi că sunt pătrățele multe. Da, așa am observat. Toate au o distanță egală, toate intersecțiile sunt teșite la unghi de 45 de grade ca să permită parcare pentru aprovizionare. Astea toate sunt parcări cu galben, astea sunt carga-descarga, adică parcări speciale pentru încărcare-descărcare. Ce interesant. De asta am observat că orașul ca și New York, așa... Da, și toate sunt cu sens unic. Asta automat fluidizează foarte mult traficul. Da, într-adevăr. Dar și bulevardul ăla mare. Nu, ăla nu era cu sensul. Ba da, și ăla? Da. Da. Uite, nu știu ce, nu-s palmieri ăștia, dar seamănă. Specii de palmieri. Specii de palmieri. Robe, de când stai aici în Barcelona? Sunt 7 ani jumate. Și cum îți place? E orașul de care m-am îndrăgostit prima dată când am venit în Barcelona în 2001 și m-am mutat aici în 2017 și nu vreau să plec momentan,
Dar mi-a povestit că chiriile sunt foarte scumpe deja aici. Da, un apartament bine, localizat destul de bine, cu, să zicem, 2 dormitoare, poate să fie undeva și spre 2000 de euro. Pe lună. Pe lună. Și salariul mediu din Barcelona, pentru că și asta e foarte important să spunem, salariul mediu undeva la vreo 2000 și vreo 300 de euro în mână. Asta nu să spun că salariile în Spania Da. nu sunt salariile de Norvegia sau chiar Nu, de Germania, nu. nu sunt. Nu. Și cum își permite lumea să... Bine, bănesc cine dă 2000 de euro chirie. Salariul minim în mână este cam 1000 de euro, 1100, cam așa ceva. Și lucrează cineva încă pentru salar minim. Da, sunt toți ăștia care, nu știu, vând pe la magazine de astea. Chiar există aici un termen pentru ei, 1000 euristas. Da, ai 1000 de euro. Da, deci aici normal dacă vii plătești că e frumos. Da. Și probabil cine ia cu 2000 de sunt euro extraordinar are de un job mulți. mai bun. Sunt extraordinar de mulți turiști în ultimii ani, adică inclusiv după pandemie încoace. Este al 3-lea cel mai vizitat oraș din Europa, după Londra și Paris. Asta am văzut, chiar ți-am zis că când rezervam hotelul erau foarte scumpe. Eu am văzut noroc cu hotelul ăsta, Da. Constanța, care nu are nicio legătură cu România, că am întrebat de la recepționer. Anul trecut, de exemplu, a fost vreo 5 zile la rând, a avut Coldplay concert aici. Coldplay, da, îmi place. Și în acel moment, Barcelona efectiv era colapsată și nu găseai nicăieri sub 800-900 de euro pe Sau zi. când e Formula 1, bănuiesc. Când e Formula 1, va fi la începutul Acum mai, așa? lui mai, sigur o să fie balamoc. Da. Și ăla sunt pentru biciclete la roșii, care... Da, avem un serviciu aici se numește Bicing. Aha, Este un serviciu în care plătești, cred că, vreo 50-60 de euro pe an. așa. Și îți permite să iei bicicleta dintr-un loc, să o lași în alt loc. Ai ture de câte 30 de minute. Dacă vrei să depășești 30 de minute, te taxează un pic suplimentar. La ceva de genul câțiva cenți pe minut. Acum ajungem la a doilea cel mai important bulevard din Barcelona. Cum se numește? Se numește Diagonal și e simplu, că dacă te uiți pe o hartă o să-l vezi că exact pe diagonală. Aha. La fel, dintr-o parte în alta a orașului. Suferă ceva transformări acum, pentru că Hai să lăsăm pe... Și mi-ai spus, scuză-mă, te întrerup, Da. mi-ai spus că și la scutere, nu, la trotinete electrice este obligatoriu casca. da, începând de la 1 februarie, mi se pare că s-a băgat obligatoriu. Că am văzut pe doamna cu... Da. Au fost foarte multe accidente și da, s-au luat măsuri. Da, frumos. Trebuie să trecem pe partea aia, care Mergem e încolo. de pieton. Ok. Da, că aici și acolo e pistă de bicicletă, da. Da. Da, îmi place că, uite, foarte mulți sunt pe două roți, indiferent de scooter, motociclete, biciclete, uite, deci, da. Și nu este Olanda, care știm că e țara bicicletelor, dar și aici vezi foarte mulți. Bine, aici mai mult motorizat, pe două roți, dar și pe bicicletă. Aici pe bulevardul ăsta, spuneam, s-au făcut și multe transformări, s-a prelungit linia de Mergem tramvai. încolo? Nu, o să mergem tot Ok. în sus. E un proiect aici să unească cele două linii, rețele de tramvai Aha. și să facă bulevardul ăsta să fie și foarte prietenos cu pietonul. Și se vede aici înțeles, deja da. ce au făcut. Clădirea ăla mare, am văzut Clădirea aia se foarte, numește foarte multe Torre poze. Glories. Torre Glories. Are foarte multe porecle, Nu bineînțeles. se vede. Stai să văd cum. Nu știu cum să arăt. Are ceva zoom, dar... Dar parcă și din vapor când am venit, că am mai fost în port aici, când mergeam în Maroc, se vede clădirea. Ei se spune și dildo și obe și în toate felurile. Da, seamănă cum. Aici o clădire super mișto, din nou, un fel de palat. Aici stau oamenii, nu? Nu este o Da. clădire guvernamentală Nu, sau se ceva. și vizitează o parte, dar sunt și locuințe. Sedii de firme. Înțeles. Da. Opa, uitați, mașini înăuntru. Second hand. Și moto. Da, fain. Suntem în cartelul Gracia. Clădiri iarăși foarte interesante. O să trecem destul de curând și pe niște străzi de-astea mai pietonale, mai frumoase aici.
Și lume multe pe stradă, foarte multe terase, bodegi, kebab, baruri, de toate. Și străzi mai înguste. Uite. Are un vibe așa fain. Da. Suntem tot pe o pietonală, aici în cartier, super mișto. Portocale? Portocale, hai să luăm portocale. Nu sunt bune de mâncat asta din... Nu? Nu-s bună de mâncat. Ala portocala. Acum chiar este sezon, adică dacă te intri într-un magazin de ăsta de fructe, Da. ei portocalele care cele mai bune sunt în zona Valencia. Oricum, sunt foarte cobor dulci. spre Valencia, da. Uite, câte legume, fructe și... Da, sunt. Și ceva ce am observat, hai să spunem prin vlog, mai ales acolo în centru, peste tot simțeam mirosul de murișcă, mirosul de iarbă, dacă înțelegeți. Și am înțeles că pe jumătate e legalizat aici. Da. Sau sunt cluburi unde, pe Sunt stradă n-ai voie cluburi, să pe fumi. stradă teoretic n-ai voie, dar nu vine nimeni Eu să... știu, eu nu trăiesc cu așa ceva, dar Da. când am fost pe dată în New York, am simțit mirosul ăsta într-un club și atunci am uitat în nasul meu și deja simt. Sunt câteva cartiere mai rău famate, unde, nu, când intri acolo, îți trebuie Chiar mască dacă nu deja. fumezi, ești așa amețit. Și uite aici ceva foarte interesant. Da, e foarte Asta frumos. este efectiv centrul Graciei. Da, centrul Gracia. Da. Gracia era de fapt alt oraș, nu aparținea de Barcelona. Și s-a unit cu Barcelona până anii 30. Dar ei sunt foarte mândru, peste tot am văzut scrie Gracia, deci peste tot scrie. Da. Și ăsta era foișorul de foc al lor. Uite, Robert, eu tot mă uit aici, foarte multe străzi pietonale, înguste, dar unde parchează lumea mașinile? Da, sunt pe aici, de exemplu, Aici se vede coboară, aici da. jos, da, asta este o parcare subterană. Da, bănesc că n-au toți Nu loc. toți, nu. Sunt destul de scumpe, adică în zona asta de obicei trebuie să plătești undeva 100, minim 100 de euro pe lună, poate chiar 150 de euro pe lună. Și cine nu, Să ai locul tău. Și cine nu are loc, unde lasă mașina? La câți kilometri, Da. nu bănuiesc? Lași la marginea orașului sau pe unde, nu știu, pe unde găsești, pe la firmă. E foarte scump, de exemplu unde stau eu un pic mai sus, e aproape 200 de euro pe lună, un loc de parcare. Wow. E foarte scump și pe lângă faptul că ok, trebuie să plătești foarte mult pentru locul de parcare care ai acasă, dacă vreau să mă duc cu mașina în centru, pe unde parchez? Găsesc loc unde trebuie să plătești 6-7 euro pe oră de parcare. Deci aici cine stă în apartamentul ăsta, bănuiesc că nici nu e ieftin apartamentul, Da. nu-și permite să aibă o mașină bengoasă să arate la vecin, că n-are unde parca. Da. Ții până parcări de astea subterane, plătești o groază de bani și asta e... Da. Adică decât să dau 6-7 euro pe oră de parcare, taxiul mă costă 10 euro să mă întorc Taxiul acasă. este foarte ieftin aici, foarte ieftin. Chiar am povestit că în vest, în Germania sau și în Italia sunt mult mai scumpe. Plus că și transportul public e foarte bine dezvoltat aici în Barcelona. Am înțeles că acolo ești expert. Da. Sunt 12 linii de metrou, o groază de linii de tren regionale, autobuze de zi, autobuze de noapte care vin la fiecare 20 de minute. Da. Deci E este, da, foarte da. ieftin. La noi Și transportul public la fel este unul, cred că cel mai ieftin din toată Europa de vest aici. la O cartelă de 10 călătorii costă doar 12 euro. meniul la un restaurant, a zis Robert că se mănâncă bine aici. Da, e de mâncare destul de locală. Ce deci prețurile nu sunt chiar sărite? Bănuiesc că în centru era dublu. Da. Și problema este că, din punct de vedere calitate, calitatea nu e... Da, știu, și în Budapesta, am stat în Budapesta și dacă vrei să mănânci bine, nu mergi în zona centrală. Știu, da. Prieten, am mâncat foarte bine, mulțumesc mult pentru masă. Cu mare plăcere. Nu știu Să ne ce fie de sos bine. avea cartoful ăla, dar foarte bun a fost. N-am filmat acolo când am mâncat, era full acolo. Deci Full. era full și mergea muzica tare și ne bloca YouTube-ul. Dar aveți încredere în mine că am mâncat ceva foarte bun. Nu știu cum s-a numit sosul ăla sau... Bravas, patatas bravas sunt. Dar era efectiv cu totul făcut în casă, nu cumpărat din magazin și pus peste. Oh, și berea. Ce bere a fost? Hai. Facem reclamă la Hai să facem. Estrella Galicia. Că merită, că a fost bun. E una din berile mele favorite și, sincer, dacă veniți în Spania, încercați-o. Dar încercați-o pe cea de la dozator, nu pe Da, aia de draft, sticlă. draft, neapărat. Da.
Robert pleacă acasă, că deja cât e? Uite, 9 și un sfert. 9 și... Mulțumesc mult, Robert, că m-ai îndrumat aici în Barcelona, a venit cu mine și ești un om fantastic. Așa bine m-am simțit prima zi, primul impact pozitiv. Așa că chiar mulțumesc frumos. Să fie la fel și următoarele, tot turul până Iberia, în peninsula iberică. Da? Ok, ne vedem mai târziu un pic. Eu mă plimb până la hotel, cred că am vreo 3 km, nu? Da, în 20-30 de minute ajunge acolo. Ok, încă o dată, mersi, Robert, foarte mult. Mersi și eu. Numai bine. Ce pot să fac că Otilo la ora 11 noaptea în Barcelona, am luat rămas bun de la Robert, că el merge dimineața la job și eu că nu mă duc la hotel și am venit 2 km pe jos, vreau să mă plimb după mâncare și am venit în cel mai celebru loc din Barcelona. Uitați, ora 11 noaptea și unde vin ochii la Sagrada Familia. Sagrada Familia, nu știu cum, dacă redă camera asta, habar n-am. E destul de întuneric. Dar măcar văd așa iluminat. Oricum nici ziua n-am văzut încă. Nu pot să mă duc la hotel și dimineața să plec de aici, din Barcelona, să nu văd. Și de aici am 3 km jumate pe jos până la hotel. Vreo 2 jumate. Ce ziceți voi? Nu redă camera, credeți-mă că e super fain. Cine nu a fost aici? Gaudi, ce ai făcut Gaudi? Faină poate fi. Beautiful. Cam tot timpul aici vezi o macara. Dar acolo sus e macaraua. Să rămână. Ce faceți? Hai să vedem și de aici. Da, camera nu rădă, prieteni. Credeți-mă că live este mult, mult mai spectaculoso. Mult spectaculoso. Sau asta pe italiană, nu mai știu. Stau aici, eu ca și un călător și eu mă gândesc că azi încă la prânz eram în Cluj și ce fain e motocicleta. Uitați, cu ataș. Mai fain decât Sagrada Familia lui Gaudi. Foarte mișto. Uite ce fain e. Dacă n-am motocicleta la mine, veneam aici, mâine ridic. Da, și asta am vrut să zic că azi eram la Cluj, acum deja sunt la Sagrada Familia și nu pot să mulțumesc lui Dumnezeu treaba asta, că am sănătate și putere și pot să vin să văd monumentele astea istorice. Ai cuvinte când ajungi aici. Nu există cuvinte. Nu există. Dar Dumnezeu, mulțumesc. Și mulțumesc vouă că mă urmăriți și așa am ocazia să vin în locuri faine. Pentru asta facem. Pentru asta fac. Deci aici când ești live și vezi așa ceva, nu pot să descriu în cuvinte. Ce creație. Trebuie să veniți. Câteva sute de lei, 200 de lei avionul din Cluj. Nu puteam să ratez să vin în partea cealaltă, a început să bate și vântul. Vântul destul de tare. Da, și din partea asta e altceva. E ora 12 noaptea și lumea încă circulă pe stradă și ambulanță sau ce. Barcelona e frumos. Frumos orașul, interesant. Cu siguranță că mă mai întorc aici. Chiar îmi place chestia asta că
sensurile, intersecțiile sunt teșite și, cum am spus și la începutul când am întâlnit cu Robert, că sunt locuri de parcare pentru motociclete. Deci ăsta îmi place, uite unde trece la eu, tot trec pe roșu aici. Toți trec pietonii pe roșu, nu prea se oprește nimeni la verde. Prima dată m-am oprit și s-a uitat ea la mine ciudat. Îmi dau seama că aici poți să treci pe roșu. Ca și pieton, mă refer. Da, deci parcarele ăsta aici plac. Și aici avem pe Gheorghe care strânge, culege fier. Cu bănuții. Asta e Tetuan, Arc de Triunf, Parco Citadella, acolo. Foarte mișto strada asta, pe drum principal. Chiar mișto. Verde, să rămână. Acolo e Arcul de Triunf. Dar nu se vede, cred că nu vedeți. Arco de Triunf. Este ora 12 și 15 minute noaptea. Câte grade sunt? 17 grade. E minunat. Nu poate fi mai bine. Însă aici și eu. Azi m-am plimbat împreună cu Robert și singur în jur de 14 km. 15. Așa trebuie. Să fim în formă. Like. Haideți să vă arăt ceva fain. Cum a spus și Robert, vă arăt GPS-ul, aici nu există o curbă, deci numai drum care merg paralel și atât, sens unic, stânga-dreapta. Deci nu există curbă și n-am văzut. 14 km m-am plimbat și n-am văzut nicio curbă. Interesant oraș. Prieteni, ajung încet la hotel și ce-am adus să vă zic, nu degeaba a zis taximetristul sau ăsta de la Uber, Malik, când m-a întrebat de unde sunt, am zis că România. Zice, fetele sunt frumoase acolo. Plimbându-mă 14 km, îi dau dreptate că în România fetele sunt frumoase. Înțelege cine ce vrea. Da. Vreau să vă mulțumesc că ați urmărit și acest vlog. Chiar dacă nici acesta încă nu era din aventură, fiindcă vlogul de mâine deja va fi din aventura moto. Mâine dimineață merg la sediul Lagermax, Lăvătomoto Lagermax, să ridic motocicleta și coborâm spre sudul Spaniei. Începe aventura adevărată. Vlogurile de ieri și azi a fost așa mai de încălzire pentru voi. De încălzire. M-am gândit să arăt drumul până în Barcelona cu avionul, să vă arăt Barcelona sau să începem direct cu moto, dar sper că nu v-a supărat că m-am lăsat aici pe canalul de YouTube două vloguri care încă nu erau din aventuri. Scrieți aici în comentarii dacă a fost binevenite cele două și vă promit că mâine începe aventura adevărată. Sper că v-a plăcut și acest vlog. Scrieți aici în comentarii. Mergeți și pe Instagram. Dați un like și acolo. Oricum, am primit sute de mesaje de la voi. Sunteți fantastici. Mulțumesc frumos pentru tot. Mulțumesc că sunteți aici pe canal și ne vedem mâine. Deja nu mai pot să vorbesc, sunt obosit. Deja de pe motor, prieteni. Hai, m-am lăsat, m-am pupat, am buțișat de aici din Barcelona. Să rămână. Update. Nu vreau să strică lumea, dorm în hotel.
am gândit să bag în vlogul ăsta, să nu bag. Înainte să intru în hotel, la recepție, dar chiar încă afară, erau 3 domnișoare foarte parfumate și m-au abordat pe spaniolă, nu zic că nu știu spaniolă, m-a abordat, am uitat în cameră, m-a abordat pe engleză. Fetițe, noaptea, știți de ce m-a abordat, au văzut că sunt singur și am răspuns pe română, zic, domnișoara, eu nu plătesc pentru așa ceva. A, dar ești român! Deci cu asta am spus tot. Sper că ați înțeles, noapte bună. Nu, am urcat singur în camera. Hai, vă pup!